Două cupluri aflate într-o zonă abandonată, cunoscută sub numele de TNT Area, dau nas în nas cu o creatură înfiorătoare. Are ochii roșii, strălucitori și o înălțime de peste 2 metri. Creatura începe să-i urmărească și ceea ce urmează avea să devină una dintre cele mai misterioase legende urbane din istoria Americii. Aceasta este povestea omului Molie. Point Pleasant, un orășel liniștit, situat la granița dintre Virginia de Vest și Ohio, era locul în care nu se întâmpla mare lucru. Cu o populație de doar câteva mii de locuitori, era genul de comunitate unde toată lumea se cunoștea. Dar în toamna anului 1966, totul avea să se schimbe. Pe data de 15 noiembrie 1966, două cupluri tinere, Roger și Linda Scarberry, împreună cu Steve și Mary Mallet, se aflau cu mașina în TNT Area, o zonă industrială abandonată din timpul celui de-al doilea război mondial. Acolo, în întuneric, au văzut o creatură bizară, înaltă, acoperită cu un fel de blană închisă la culoare, cu aripi uriașe și ochi roșii care străluceau în întuneric. Creatura a început să-i urmărească, zburând deasupra mașinilor, despre care au spus că mergea cu peste 160 de kilometri și totuși ființa nu rămânea în urmă. Speriați, cei 4 au fugit înapoi în oraș și au alertat autoritățile, însă povestea lor a fost doar începutul. În săptămânile ce au urmat, 10 de oameni au raportat vedenii ale unei ființe asemănătoare. Unii spuneau că e un avertizor al tragediei, alții că era un experiment guvernamental eșuat sau chiar o entitate supranaturală. Mass media l-a numit omul Molie. Pe data de 15 decembrie 1967, la exact un an după prima apariție documentată a creaturii, podul Silver Bridge, care lega Point Pleasant de Ohio, s-a prăbușit în timpul orii de vârf. 46 de oameni și-au pierdut viața. Mulți localnici au început să creadă că apariția omului Molie a fost doar un semn de rău augur, un avertisment înainte de tragedie. După dezastrul de pe Silver Bridge, omul Molie nu a mai fost văzut în zonă. De atunci, omul Molie a devenit o figură legendară, în filme, în cărți, în documentare. Orașul Point Pleasant are chiar și un festival anual dedicat lui. Unii cred că e real, alții că e doar o legendă urbană. Dar întrebarea rămâne: tu ce crezi? A fost omul Molie o ființă reală? Un avertizor din altă lume? Sau doar o poveste născocită în întunericul unei nopți din 1966? Lasă-mi un comentariu cu părerea ta și nu uita să te abonezi dacă vrei să explorăm împreună cele mai misterioase legende ale lumii. Un om de serviciu, rămas singur în școala în care lucra, făcea ultima rundă de curățenie înainte să plece acasă. Dar în timp ce își făcea treaba, a început să simtă că este urmărit de cineva, sau mai degrabă de ceva special. Simțea că ceva nu este în regulă. S-a decis atunci să scoată telefonul și să filmeze ceea ce părea a fi o întâmplare stranie. Haideți să vedem împreună ce a reușit acesta să surprindă. Alright, I usually don't record while I'm on the job, but this is freaking me out. It's sort of unreal. Here at work, I'm here in the janitor's closet. Yeah, let me just show you guys. All right. Just to, I don't know, let you guys know, this school was built on a cemetery. I don't know if that helps my situation or not, but previous janitors that have worked here have tried to tell everyone that
You know, every night something happens, some spooky shit. I don't know, paranormal or whatever you want to call it, but yeah, I didn't really believe him until tonight. I was in here cleaning up after some students had thrown a party, but what's been freaking me out is this one right here. No matter where I'm at in the classroom or what I decide to do, it just follows me. And do your thing, you stupid balloon. I got you on camera now, so let's just, see? That right there. Shit. Just ooh, okay. See, no. It just follows me no matter what. Ooh! No, I can't. Tu ce crezi? A fost real sau doar o falsă bine pusă la cale? Scrie-mi părerea ta în comentarii. Sunt curios ce-i face tu dacă te-ai trezit într-o situație ca asta. Totul părea o seară liniștită acasă. Un bărbat stătea în sufragerie, când din senin, unul din fotolii a început să se balanceze singur, ca și cum cineva invizibil s-ar fi așezat în el. Uimit și speriat a scos telefonul și a început să filmeze. Iar ceea ce a surprins pe cameră a fost suficient cât să-și cheme și soția să vadă. Privește cu atenție și spune-mi tu, ce se întâmplă aici? Hey, hon. Come here. Look. No, I can't do that. I don't think it's just down here. Look at that. This is the most active during the day that I've... Oh, there goes the Xbox too. Wait a minute. Oh, I'm not liking this. Oh, wow. Wait. I swear I can see. Ooh, stop it. I'm not liking that. Hun?